Hai cu mine să vezi cum fotografiez un bebeluș chiar la el acasă. Sufletelul ăsta mic e Luca, are 2 săptămâni și a fost un îngeraș pe tot parcursul ședinței foto. O să-ți arăt și câteva poze pentru că au ieșit tare drăguțe. La ședința foto au participat, bineînțeles, părinții, dar și surioara Rebecca de 2 ani și 4 luni, care a fost foarte cu minte, a stat la poze fără nicio problemă, ceea ce se întâmplă rar la vârsta asta. De obicei, în jurul vârstei de 2 ani, copiii sunt foarte curioși, energici, plini de personalitate și greu de convins să stea într-un loc. Mă bucur atât de tare când reușesc să surprind cadre cu frățiori în primele lor momente împreună, pentru că peste ani devin cele mai frumoase și de preț amintiri. Am făcut ședința foto la ei acasă în Cluj-Napoca și a fost cea mai bună alegere. Fiind o familie cu 2 copilași mici, a fost mult mai confortabil pentru ei să fie în mediul lor, mai ales pentru surioară care a fost fascinată de cum am transformat camera într-un studio foto. Bineînțeles, am adus tot ce aveam nevoie, recuzită, lumini, hăinuțe, ca să nu ne lipsească nimic și să reușim să facem niște poze frumoase. Aștept și părerea ta în comentarii. Dacă urmează să ai un bebeluș sau vrei să oferi cuiva drag o astfel de experiență, salvează clipul și dă-mi un mesaj. Îți răspund cu drag la toate întrebările și abia aștept să ne cunoaștem.